Mi-aduc aminte acea zi când eram mică și tu, tată, la școală ai venit. M-ai luat și condus acasă și că ar fi ultima oară când te văd, parcă am simțit. Parcă pe dinăuntru am murit. M-ai lăsat la scara blocului și ridicându-mă pe scări, îmi curgeau lacrimi și roaie până la etajul 3. Te priveam pe geam cum pleci și parcă nu vroiam. Mă gândeam că acuși o să te întorci și cu tine o să mă iai. Am urcat până la etajul 9, ajunsesem acasă plângând. Când m-au întrebat ai mei ce s-a întâmplat, a trebuit să mint. Din ziua aia nu te-am mai văzut, dar te visam și îmi imaginam că o să te văd pe drum, că vei apărea în calea mea și mă vei îmbrățișa, și așa la rând 9 ani. În 9 ani, odată am vorbit la telefon prin clasa 1. Și îmi pare rău că n-ai vrut să mai vii, sau ai vrut și n-ai putut, sau așa a fost mai ușor, dar mie totuși mi-era chiar dor. La supărări mi te aminteam când aveam susținere și protecție, când aveam nevoie ca fată, mai mult ca niciodată, de un sfat de tată. Acum îți mare, îți zic din suflet că te-am iertat și nu țin ură și nici ranchiună, dar aș vrea să te văd măcar o dată, să zic că te iert, tată. Te iert pentru chinurile mele de copil, te iert pentru gândurile la tine la infinit, te iert că n-ai fost lângă mine nici măcar o dată. Te iert pentru că nu știu dacă te voi mai vedea vreodată.